Plângi? Da. Ia plânge un pic. Nu. Ce o poliția? Hai Să de nu mă, stai mă un ieși. pic, Te puiul, nu aștept. mă grăbi. Nu, dar zic că m-am plictisit. Ia, bă. Ai început cu un ghid pentru începători League of Legends, dar acum urmărești sfaturi de nivel profesional. Continuă să câștigi cu videoclipuri. Te băg acum vând și mergem să o luăm. Bine. Nu înțeleg care e diferența dintre ăla meu și ăsta. Mi se pare că e la fel. Uite, dacă mă uit la cum arată. Deci mi se pare bă, am 10 miliarde. Bravo. Să luăm peturi. Aici. Spate. Spate. Uite ce-am primit. Chi mă dracu radio ăsta care de web. Ascult pomană de asta în 2002. Auzi? Am crezut că e sandwich orba. Pă. Unde te duc? La market să luăm robine, nu? Trebuie să-mi zici unde e. Du-te unde știi tu. La ce